dragile mele, și bine v-am regăsit, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi am decis să facem un clip de unboxing. Este al doilea clip de unboxing de pe canalul meu, însă este primul clip de unboxing Oriflame. Așadar, am decis să împărtășesc cu voi care au fost produsele pe care eu mi le-am achiziționat în campania 15. Mi-am achiziționat destul de multe produse, am cumpărat și din flyere, așadar să trecem la treabă, zic. Cam aceasta este cutia, nu știu cât vă puteți vedea, dar e destul de mare și e plină cu bunătăți. Bun, să vedem ce conține. În primul rând, vreau să le desfac în modul ăsta. În primul rând mi-am achiziționat acest beauty kit, ceva de genul ăsta se numea. Este un set care cuprinde acest portfar. Pe ăsta l-am găsit în flyer, are acest fermoar cu acest detaliu foarte drăguț, îmi place foarte mult. Și să vedem ce conține acest kit. În primul rând conține un burețel pentru machiaj în formă de buze. Este foarte cute. Apoi mai avem o oglindă din nou cu print de buze și cam așa arată oglinda. Da, cam așa. Mă rog, este o oglindă simplă de buzunar, de geantă. Apoi avem o pensetă. Ia să vedem. Să facem și pe asta. Bine, așa foarte drăguț sigilată și full ascuțit, deci da. Trebuie să aveți mare grijă dacă v-ați achiziționat acest kit la pensetă, pentru că ciupește foarte ușor. Apoi avem chestia asta care încă nu știu ce e, dar după cum văd, cred că este o chestie din aia care o bagi în apă și se desface și este un fel de poster, un fel de, nu știu, o formă, o chestie de genul ăsta. Cred că așa e, dar nu știu sigur, trebuie să văd. Avem o bentuță din asta pentru acele momente când îți faci o mască și o pui pe cap. Avem un buffer pentru unghii, din nou cu același imprimeu cu buze. Îmi place foarte mult cum arată, e foarte girly. Și avem două separatoare pentru manicură, pentru pedicură, pardon. Unul roz și unul albastru din același imprimeu. Îmi plac foarte mult și astea, plus că cele pe care le aveam deja s-au învechit. Și acest portfar transparent care arată foarte drăguț. Trecem mai departe și următorul produs pe care mi l-am achiziționat este acest gel de duș Stardust Bath and Shower Gel cu ceva particule de scripicel, nu știu dacă se vede pe cameră, dar are ceva particule de scripicel, să vedem și cum miroase. Are un miros floral, aș spune. Floral fresh, pe acolo, pe undeva. Asta am înlocuit axa de manipulare cu acest gel de duș. Nu l-am încercat, însă sunt curioasă să văd cum este. Pe comandă am mai avut și acest aparat de curățare Skin Pro și pentru că este al unei prietene foarte bune, îmi permit să-l desfac. Pentru că știu că nu se va supăra. Îl am și eu și el l-a cumpărat. Ea și l-a comandat la recomandarea mea. El vine cam așa, îmbalat, după care mai vine îmbalat într-o chestie cam așa. Aici
Aici are acest caietel cu instrucțiuni, manual cu instrucțiuni și cam așa arată sistemul în cutiuță. Aici este dispozitivul cu perie sigilat. Aveți aici pusa de la dispozitiv pentru momentele în care sunteți plecate și suportul. El vine împreună cu două baterii, deci nu va mai trebui să achiziționați voi baterii separat. Este un dispozitiv foarte bun, curăță pielea foarte bine, îndepărtează orice urmă de machiaj și își face treaba foarte, foarte bine. Apoi, mi-am mai cumpărat acest gel de curățare de la Norvege, este din gama aceea sub 20, parcă sau peste 20, pe acolo pe undeva, nu mai știu exact. Sunt curioasă cum miroase. Ia să vedem. Nu prea miros, ceea ce e ok, e foarte bine, este foarte, foarte viscos din ce văd eu, lucru care îmi place la nebunie. Îmi place foarte mult cum arată această gamă, ambalajul este foarte elegant, foarte feminin. Nu am mai încercat produsele de la Norvege, așa că sunt curioasă cum va funcționa pe pielea mea. Apoi, pentru că s-a relansat gama Pure Skin și eu sunt absolut îndrăgostită de produsele lor de îngrijire, mi-am cumpărat acest set, arăt, format din 3 produse. Așa arată. Și avem o loțiune de matifiere. Aceasta are, mi se pare că 50 de mililitri. Hai să vedem și consistența. Așa. Sunt curioasă, n-am mai încercat. Da, are o consistență foarte, foarte lejeră, intră foarte ușor în piele și are un miros foarte subtil, ceea ce e foarte bine, fiindcă nu este puternic parfumat, este foarte bun și persoanelor cărora nu le plac produsele cosmetice prea parfumate. Sunt curioasă cum va ține puterea mea. Eu nu pot spun că am nevoie de o matifiere în mod special. Eu nu pot spun că am nevoie de o matifiere în mod special, însă era în set, așa că am zis că de ce nu. Următorul produs din acest kit este acest gel de curățare 2 în 1. Este un gel de curățare și un scrub cu o curățare intensă și exfoliere a pielii. Să vedem și consistența. Are câteva particule în el. Da, dar sunt foarte, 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 foarte fine. Așa că nu o să zgârie foarte tare tenul, chiar dacă este folosit zilnic. Da, deci, da, nu zgârie absolut deloc tenul, deci este un produs foarte interesant. Are un miros, din nou, foarte finuț, însă parcă este un pic mai puternic decât această cremă. Așa că sper ca persoanele care nu le plac produsele parfumate să nu aibă o problemă prea mare cu acest lucru. Iar ultimul produs din acest set este tonerul, Refreshing Face Toner. Sincer, mi-am cumpărat acest set tocmai din cauza tonerului. Asta nu are miros, ceea ce e foarte, foarte bine. Mi s-a terminat loțiunea tonică și am zis că trebuie să-mi achiziționez una nouă. Și pentru că am văzut acest set la un preț foarte bun, undeva la 30 de lei parcă, am zis că acum e momentul să fac acest pas. Am avut celălalt toner, în spate am avut din gama Love Natural, era cu aromă de castravete sau aloe vera, nu mai știu exact, aloe vera era, cu extract de aloe vera și mușețel, însă am decis să încerc acesta cu extract de acid salicilic. Eu sunt foarte atentă la demachiere, iar loțiunea tonică este un produs care nu lipsește niciodată din demachiere.
Asta e și motivul pentru care am fost absolut înnebunită să-mi cumpăr un nou toner, că nu mă las niciodată fără acest tip de produs în gama mea de îngrijire a pielii. Următorul produs pe care mi l-am achiziționat din catalogul 15 este acest marker tuș glow, cum vreți să spuneți, din gama de One. Este pentru sprâncene și este într-o nuanță destul de deschisă. Fac și un swatch. Cam așa arată, cred că se vede. Nu am mai încercat acest tip de produs, așadar sunt foarte curioasă cum va funcționa pe sprâncenele mele. O să revin cu un review pe blog, pentru că tocmai am relansat și blogul. Am uitat să vă spun, am lansat blogul miercuri seara. L-am relansat de fapt miercuri seara și am să vă las linkul în cutița cu descriere ca să puteți să mergeți să vedeți ce am postat pe blog și care mai sunt noutățile. Următorul produs achiziționat în campania 15 este acest ruj Iconic Lipstick cu SPF 15 din gama Giordani Gold. Arată cam așa și este în nuanța Silky Nude. Este o nuanță superbă, absolut superbă. Să vă fac și un swatch. Nu vreau să stric foarte tare, fiindcă vreau să fac și un review pe blog. Cam așa arată. Îmi plac foarte mult aceste rujuri din gama asta Iconic. Mai am unul în nuanța Burgundy, l-am folosit în clipul precedent, clipul cu machiajul. Am să vă las linkul pe undeva pe aici. Îmi plac foarte mult aceste rujuri, sunt foarte cremoase, sunt hidratante, nu usucă buzele și rezistă destul de bine. Îmi place că nu au așa o tentă ușor lucioasă, dar nu sunt sidefate, ceea ce pentru mine este foarte important pentru că urăsc rujurile sidefate, nu-mi plac de nicio culoare. Și ultimele produse pe care mi le-am cumpărat sunt produsele lansate în campania 16. Este vorba despre acest kit de produse, să-l desfac, sper să nu fac o altă gălăgie. Așa. Și avem câteva mostre de parfum. Sunt produsele care sunt la ofertă în catalogul 16, așadar sunt foarte bune și foarte utile în vânzarea produselor din catalogul 16. Un alt produs pe care l-am achiziționat este acest Tender Care Protecting Balm. Știți voi, cuțuțele cu minuni. Asta este cu aromă de cinnamon oil, cu aromă de scorțișoară, cred. Da. Asta este cu aromă de scorțișoară. Deci miroase ceva de vis. Iubesc aceste cutiuțe cu minuni, sunt preferatele mele. Cred că le-am în toate variantele și le folosesc oricând simt nevoia. Așadar, încă una în plus, este numai bună. Un alt produs este această ojă The One Long Wear în nuanța Red Ard, roșu, ceva. Este un roșu cu sclipici, din ce văd eu aici, cu particule fine de sclipici. Îmi place foarte mult cum arată, doar că eu momentan am unghiuțele făcute cu gel, dar cine știe, poate de sărbători îmi dă vreo nebunie prin cap să-mi pun această ojă. Și ultimul produs este acest parfum, Si Magnifique, este parfumul nou lansat în campania 16. Să vedem și cum arată. Arată cam așa. Are un ambalaj foarte elegant, foarte finuț. În campania 16 îl găsiți la prețul de 39 de lei. Vedem și cum miroase. Este o apă de toaletă. Are un miros foarte elegant, ușor floral, lemnos, nu știu,
Cred că are ceva ingrediente lemnoase prin el. Hai să vedem. Da, are bergamotă, trandafir și lemn de migdal. Miroase foarte bine, este un parfum destul de elegant, nu știu ce să zic, cred că e genul ăla de parfum care ori îți place, ori nu-ți place. Mi-mi place la nebunie, nu știu, are un miros foarte diferit față de tot ce am încercat până acum de la Oriflame. Este un parfum super, super, super. Și este un parfum de iarnă, trebuie să precizez chestia asta, chiar are acea, nu știu, acel miros de iarnă, dacă dă ușor și spre, nu știu, scorțișoară, habar n-am, nu știu să vi-l descriu, dar miroase foarte bine. Dacă nu l-ați încercat, aveți acum ocazia să-l încercați în catalog pe paginile parfumate și vă recomand să-l cumpărați dacă vă place, pentru că este și la un preț super, super accesibil. Și cam atât am avut să vă arăt un array de produse. Ceea ce mai am să vă arăt este noul catalog, catalogul 16, ediția pentru Moș Nicolae. Este un catalog festiv, este un catalog plin de oferte, plin de pachete, plin de posibile cadouri. În acest catalog puteți găsi și fondul de ten Everlasting Foundation la doar 16 lei și 99 de bani. Este o ofertă foarte bună și trebuie să profitați din plin de această promoție. Dacă nu v-ați uitat până acum prin catalogul 16, puteți să vă uitați și online. Am să vă las un link în cutiuța cu descrieri spre noul catalog și de asemenea, dacă doriți să fiți și voi consultanți Oriflame, vă aștept cu mare, mare drag în echipa mea. Am să vă las în cutiuța cu descrieri toate linkurile utile și necesare pentru a deveni consultant în echipa mea. În cutiuța cu descrieri am să vă las și toate linkurile către toate rețelele de socializare pe care mă puteți urmări. Mă găsiți pe Facebook, pe Twitter, pe Instagram și mai nou și pe Snapchat. Am relansat și blogul, după cum v-am spus, așadar vă aștept și pe blog să mă vizitați, să aruncați o privire. O să găsiți acolo o grămadă de review-uri, o grămadă de postări și am lansat și un challenge, așadar am să încerc să mă țin de treabă atât pe blog cât și pe YouTube. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like, nu uitați să dați un share pe rețelele de socializare să vadă și prietenii voștri și desigur nu uitați să vă abonați. Eu vă mulțumesc că ați rămas până la sfârșit, vă pup și ne vedem data viitoare! Pa!